Știi senzația aceea când începi să visezi la vacanța de vară? Acum e momentul perfect pentru planuri de călătorie. De pe aeroportul Iași urmează o vară plină de zboruri charter și destinații care te scot din rutină. Grecia, Turcia, Spania, Egipt, Tunisia. Plaje cu apă cristalină și soare din plin. Orașe vibrante, aventură, relaxare, descoperire. Următoarea destinație e doar la un click distanță. Prețuri mai atractive, mai multe opțiuni, mai multă libertate de a alege vacanța visată. Lasă-te inspirat de o vacanță bine meritată.